Pierdem foarte multe lead-uri calde. Ai un business local și consideri că AI-ul nu este pentru tine sau că nu-l poți accesa? Imaginează-ți așa, telefonul tău de firmă e generatorul de lead-uri. Cineva te sună pentru că vrea serviciul tău, dar dacă tu nu ești disponibil în momentul respectiv, poți pierde lead-ul și acea persoană să meargă la competiție. Dar cum ar fi să ai un AI care răspunde la telefon chiar și seara când stai tu pe canapea cu soția ta și te uiți la un film? Și acel AI explică clientului ce servicii oferi, poate chiar îi dă și niște prețuri, de ce nu, iar apoi îți generează ție un lead în CRM de care tu te poți ocupa mâine dimineață sau când ai timp. Asta ar însemna că tu sau cine are businessul respectiv n-ai mai avea riscul de a pierde un lead doar pentru că stai într-o seară la televizor. În felul ăsta ai avea mai mulți clienți, mai multe lead-uri calde și o familie mai fericită.